Îmbulzeală și haos a fost astăzi la aeroportul internațional Chișinău. Zeci de oameni s-au revoltat după ce compania FlyOne a anulat mai multe curse. Cu nervii la pământ, unii pasageri s-au plâns că stau de 3 zile blocați în aeroport și nimeni nu le oferă nicio explicație. Mai mult, unii ne-au spus că au rămas fără bani și mâncare. În plus, nu au niciunde dormi. Compania este deținută de fostul deputat democrat și om de încredere al lui Vlad Plahotniuc, Vladimir Cebotari, pe care l-am și telefonat pentru o reacție. El ne-a declarat că toate s-au întâmplat din cauza unor probleme apărute pe aeroporturile internaționale, iar oamenilor li s-a va oferi tot ajutorul necesar. Flămânzi și nedormiți, așa i-am găsit astăzi pe zeci de pasageri la aeroport. Не 82 года. Мне были деньги, да, долларом. Я поменял и купил билет. У меня я не остался, остался без денег. Нету денег. Какие-то добрые люди накормили меня. Не было предложено ни питания, ни еды, ни воды, ни размещения, ничего. Revolta a pornit după ce zborurile au fost anulate, iar unii oameni chiar de 3 zile stau blocați în aeroport. S-au indignat și de faptul că niciun reprezentant al companiei nu s-a apropiat să le explice din ce motiv le-au fost suspendate cursele, dar și cum pot ajunge la destinația dorită. Fiind un pumn de nervi, călătorii au semnat o plângere pe numele companiei. И не возвращаются. Билеты невозвратные. Получается, все билеты купленные, которые с Еревана дальше в разные города России, они все потеряны. И это огромные деньги. Это огромные деньги. Более 170 человек. Никому из этих людей не было предоставлено никакое соблюдение их прав. Более того, никому из этих людей не была предоставлена ни информация, ни какая-либо компенсация, ничего. Reprezentanții companiei aeriene FlyOne au respins acuzațiile și ne-au spus că pasagerilor li s-a oferit atât apă cât și mâncare. Pasagerii se țin legătura și acum toți sunt, în primul rând, li se oferă catering pentru perioada care au avut-o în aeroport. Ei spun că n-au primit nimic. Тем, кто не из Кишинева, мы будем предоставлять гостиницу пока до того момента, пока будет вылет. То есть мы можем оставаться, мы собираем списки, гостиницу и все остальное. Zeci de moldoveni au rămas blocați și în aeroporturile din Turcia, după ce aceeași companie la fel a anulat mai multe curse. Din imaginile video trimise pe adresa redacției TV8, vedem cum pasagerii din aeroport bat din palme și strigă Chișinău, în semn de protest. Contactat de TV8, Vladimir Cebotari, fondatorul companiei și omul de încredere a fugarului Vlad Plahotniuc, ne-a comunicat că sunt mai multe cauze care au dus la anularea curselor. Totodată a dat asigurări că vor fi identificate soluții ca pasagerii să ajungă la destinațiile dorite cât mai curând. Sunt anulate anumite curse, sunt mai multe cauze care pornesc, inclusiv sunt și cele cu care se confruntă companiile aeriene din Uniunea Europeană. Cauzele care stau la bază sunt simple. Mai mulți există o constrângere de nave, dictată de unele limitări ale proprietarilor de aeronave de a lăsa navele să fie operate în Republica Moldova și spre Republica Moldova, din cauza situației de război de la frontiera Republicii Moldova și o a doua cauză ține evidentă și de echipaje. Aceste cauze sunt generale, sunt și cauzele care le-au toate companiile, dar în cazul specific și al FlyOne este că anumiți proprietari de aeronave în acești ani au amânat livrările de nave pentru suplinirea flotei pentru mai multe luni de zile. Din diverse motive, în mare parte dictate de situația regională. Cu siguranță, majoritatea pasagerilor, toți pasagerii la cursele reținute vor fi aduși acasă, iar cei care au cursele anulate se vor lucra cu ea pentru a le achita compensările și oferi soluții pentru a se deplasa pe alte curse pentru a ajunge la destinație. Nemulțumirea oamenilor a ajuns și la urechile ministrului infrastructurii și dezvoltării regionale, Andrei Spânu, care a cerut autorității aeronautice civile să investigheze incidentul. La scurt timp după mesajul lui Spânu de pe Facebook a venit și reacția celor de la autoritatea aeronautică, care au anunțat că vor verifica compania și în cazul în care vor fi depistate nereguli, ar putea retrage sau suspenda licența de activitate.